Contactul piele pe piele. Pentru majoritatea nou-născuților, contactul piele pe piele este exact de ce au nevoie pentru a se calma și încălzi după naștere. În timpul contactului piele pe piele, în organismul mamei și al bebelușului se produce un hormon numit oxitocină. Acesta ajută la dezvoltarea legăturii între mamă și bebeluș. Imediat după naștere, o moașă va șterge bebelușul și îl va pune pe pieptul mamei. Alăptarea. Fiecare femeie însărcinată are lapte gata format pentru bebeluș la naștere. Acesta se numește colostru, așa numitul aur lichid. Colostrul este amestecul perfect de nutrienți și anticorpi de care are nevoie nou-născutul, fiind astfel cea mai potrivită primă hrană. Alăptarea este startul cel mai bun în viață ce se poate oferi bebelușului. Prima oră după naștere este momentul ideal de a începe alăptarea. Alăptatul receptiv. Asta înseamnă a răspunde la semnalele bebelușului și în același timp și la propriile dorințe de a alăpta când sânii sunt plini. Este important să se alăpteze timpuriu și des. De fiecare dată când bebelușul dumneavoastră mănâncă, semnalează corpului de ce cantitate de lapte are nevoie. După prima zi, mulți bebeluși mănâncă de 10-12 ori în 24 de ore. Sunt multe poziții diferite pentru alăptat. Este doar o chestiune de a găsi care este cea mai confortabilă pentru dumneavoastră și bebeluș. Alegeți poziția pe care o preferați, principiile rămân la fel. Capul, umerii și corpul bebelușului trebuie să se alinieze drept. Nasul bebelușului trebuie să fie aliniat cu sfârcul. Aduceți bebelușul la sân, cu bărbia atingând prima dată. Hrănitul cu formule de lapte. Formulele pentru nou-născuți pot oferi nutrienții corecți pentru bebeluș, dar nu pot oferi protecție contra bolilor. Până ce se dezvoltă sistemul imun al bebelușului, tot echipamentul trebuie spălat și sterilizat înaintea hrănirii. Este foarte important ca toate echipamentele folosite pentru hrănirea bebelușului să fie ținute curate. Trebuie spălate temeinic și sterilizate pentru a preveni infectarea bebelușului. Vor fi instrucțiuni clare pe ambalajul formulei de lapte. Urmați aceste instrucțiuni precis. Pentru a prepara formula de lapte, fierbeți apa proaspăt extrasă de la robinet într-un vas și folosind lingurița prevăzută din cutie, adăugați cantitatea exactă de formulă în apa fiartă. Prea mult sau prea puțin din formulă poate îmbolnăvi bebelușul. Resigilați ambalajul. Înfiletați strâns capacul sticluței și agitați bine pentru a amesteca conținutul. Asigurați-vă că laptele este călduț. Ar trebui să fie cald la atingere, dar nu fierbinte. Pentru a verifica că nu este prea fierbinte, picurați un pic pe interiorul încheieturii. Pentru a răci laptele, țineți sticluța sub jetul de apă rece sau așezați-l într-un bol cu apă rece. Asigurați-vă că nivelul apei reci nu ajunge deasupra gâtului sticluței. Nu-l încălziți mai mult de 15 minute. Niciodată să nu folosiți aparatul de microunde pentru a încălzi formula de lapte. Aruncați orice cantitate de formulă de lapte preparată ce rămâne nemâncată după 2 ore. Se recomandă să hrăniți bebelușul de fiecare dată când semnalează că este foame și să vă opriți atunci când este sătul. Nu forțați bebelușul să termine o sticlă de lapte dacă nu vrea și nu refolosiți laptele rămas după ce bebelușul a terminat de mâncat. Lăsați bebelușul pe spate, într-o poziție înclinată, semi-întinsă, în timp ce îi sprijiniți din spate capul și gâtul. Capul bebelușului ar trebui să fie mai elevat față de restul corpului. Țineți sticluța cu capătul îndreptat spre sus, suficient încât laptele să umple complet tetina. Niciodată să nu sprijiniți sau să înclinați sticluța cu o pernă sau alt suport.
Acestea pot cauza înecarea bebelușului. Este important ca bebelușul să elimine aerul înghițit în timpul suptului, astfel acesta se poate bloca și cauza disconfort. Câteva poziții comune pentru eructare. Peste umăr, țineți bebelușul sprijinit pe umăr și frecați sau tapotați ușor spatele. Întindeți bebelușul cu fața în jos peste poală și frecați blând spatele. Semnale de foame. Primele zile sunt despre cunoașterea bebelușului. Cum începeți să vă cunoașteți bebelușul, veți începe să remarcați semnele precoce ale foamei. Semnele precoce de foame. Fluturarea pleoapelor chiar și înainte de a deschide ochii. Dusul mâinilor la guriță, mișcarea gurii, mișcarea către sân sau întoarcerea capului când le atingeți obrazul. Asta se numește reflexul de înrădăcinare. Cel mai bine este să hrăniți bebelușul atunci când prezintă oricare din aceste semne precoce de foame. Plânsul este un semn tardiv de foame. Prin învățarea recunoașterii semnelor precoce de foame, veți putea răspunde bebelușului și veți putea începe hrănirea când amândoi veți fi încă calmi și relaxați. Când doriți să schimbați cutecul, să aveți toate pregătite la îndemână. Spălați-vă pe mâini. Întindeți bebelușul pe o suprafață curată și plată. Deschideți scutecul murdar și ștergeți excesul de scaun cu colțul scutecului desfăcut. Ținând bebelușul de glezne, curățați fundul folosind mingi de vată umede. Întotdeauna ștergeți din față spre spate. Schimbați scutecul murdar cu unul curat. Omiteți acoperirea cordonului ombilical cu scutecul. Închideți scutecul confortabil, nu prea strâns. Spălați-vă pe mâini riguros. Primul scaun eliminat de bebeluș este o substanță negricioasă ca smoala. Se numește meconiu. Aproximativ în a treia zi, acesta se schimbă în scaun verde și în scaun galben în jurul celei de-a patra zi, cum bebelușul începe să mănânce mai mult lapte. Se recomandă ca scutecul bebelușului să fie schimbat la fiecare masă. Igiena cordonului ombilical. La naștere, cordonul ombilical este clampat și secționat, lăsând un bond pe burtica bebelușului. Trebuie să țineți această zonă curată și uscată. Bondul se va usca și va cădea de la sine, de obicei în 5-15 zile de la naștere. Curățați blând în jurul bazei bondului cu vată îmbibată cu apă fiartă și răcită. Când schimbați scutecul bebelușului, verificați bondul ombilical ca să vă asigurați că nu este roșeață în jur și îndoiți scutecul în jos, în așa fel încât să nu acopere bondul. Dacă observați roșața pe piele din jurul bondului sau un miros neplăcut, contactați furnizorul dumneavoastră de sănătate. Iritația de scutec. Iritația de scutec este o iritație a pielii de pe fundul bebelușului care poate varia de la roșeață minimă până la vezicule. Iritația de scutec este frecventă la bebeluș. Cauzele includ: bebelușul stă într-un scutec ud sau murdar. Scutecul se freacă de pielea sensibilă al bebelușului. Folosința șervețelelor umede care pot fi prea dure. Pentru tratarea iritației, schimbați scutecul bebelușului la nevoie. Ștergeți fundulețul folosind mingiuțe de vată și apă. Permiteți un pic de timp fără scutec. Dacă iritația persistă, contactați medicul de familie sau asistenta publică. Puneți apă rece prima dată și adăugați apoi apa caldă. Verificați temperatura cu cotul. Dacă este confortabilă pentru cot, este în regulă pentru bebeluș.
aproximativ 36 de grade Celsius. Foarte blând, puneți mâna sub capul bebelușului și prindeți bebelușul sub cot, sprijinit pe șold. Apoi, aduceți bebelușul înapoi pe salteluță și uscați-i căpuțul. Bebelușii pierd ușor căldura prin scalp. E important să vă asigurați că nu rămâne umed. Pentru a pune bebelușul în cadă, întoarceți-l pe o parte și puneți-vă brațul stâng sub căpuț, ținând de brațul drept al copilului. După, puneți-vă brațul drept sub fundul bebelușului și prindeți piciorul drept. Folosind această priză sigură, puneți bebelușul în vană blând. Ținând în continuare brațul stâng sub căpuț și prinzând mâna dreaptă a bebelușului, folosiți-vă mâna dreaptă pentru a-i spăla corpul. După câteva minute în apă, folosiți aceeași priză sigură pentru a ridica blând bebelușul din apă și asigurați-vă că îl uscați foarte bine. Asigurați-vă că uscați bine pliurile de piele, precum în zona sub brațului și în spatele genunchilor. Cel mai sigur loc pentru somnul bebelușului în primele 6 luni este într-un pătuț în camera părinților. Întotdeauna puneți bebelușul pe spate pentru somn, în poziția picior la capăt, cu pătura cel mult până la umeri. Se recomandă pături celulare, țesătura cu găuri mici. Țineți pătuțul gol, fără orice ce ar putea cauza sufocare, fără perne, plapumă, apărătoare sau jucării, și îndepărtați toate ambalajele plastice. Supraîncălzirea poate crește riscul de moarte subită. Bebelușul se poate supraîncălzi în timpul somnului dacă are prea multă lenjerie de pat sau haine, sau dacă în cameră e prea cald. Temperatura în cameră ar trebui să fie între 16-20 de grade Celsius. Nu lăsați pe nimeni să fumeze lângă bebeluș și asigurați-vă că oricine are grijă de bebeluș cunoaște poziția de somn corectă. Somnul în același pat. Somnul în același pat sau co-sleeping în același pat cu bebelușul poate fi periculos. Poate crește riscul de sufocare și supraîncălzire al bebelușului. Nu dormiți în același pat cu bebelușul dacă dumneavoastră sau partenerul sunteți fumători, ați consumat alcool, droguri ilegale sau legale, sau medicație care vă poate face somnolent sau sunteți epuizați. Somnul în același pat nu este recomandat dacă bebelușul are mai puțin de 3 luni, a fost prematur, născut înainte de 37 de săptămâni, a avut o greutate mică la naștere, mai puțin de 2,5 kg. Imunizare. Imunizarea sau vaccinarea bebelușului poate fi salvatoare de viață. Vaccinurile îi protejează de boli grave sau îmbolnăviri fatale. În Irlanda, toate imunizările recomandate din lista pentru schema de imunizare primară din copilărie sunt gratuite. Copilul dumneavoastră are nevoie de 5 vizite la medicul de familie pentru a avea vaccinarea completă și a fi protejat împotriva bolilor grave. Dacă aveți orice griji sau întrebări legate de imunizarea copilașului, puteți întreba medicul sau asistenta înainte de administrarea vaccinului. Bebelușul va avea nevoie de vaccinare la naștere, la 2 luni, la 4 luni, la 6 luni, la 12 luni și la 13 luni. Plânsul. Bebelușii plâng din multe motive, dar de obicei pentru a vă anunța că au nevoie de ceva.
Bebelușul nu va deveni răsfățat prin faptul că îl luați în brațe atunci când plânge. Este posibil să plângă dacă îi este foame, îi este prea frig sau prea cald, are gaze, are un scutec ud sau murdar. Dacă vă îngrijorați legat de bebelușul dumneavoastră, contactați medicul, moașa, asistenta publică sau spitalul local pentru sfaturi. Măsurarea temperaturii bebelușului. Ideal, pentru a primi un rezultat rapid și fidel al temperaturii bebelușului, folosiți un termometru digital. Temperatura bebelușului în primele 6 săptămâni de viață ar trebui să fie între 36.7-37.2 grade Celsius. Dacă se află în afara acestui interval, vorbiți cu furnizorul dumneavoastră de sănătate. Testul auditiv neonatal. Programul național de screening auditiv neonatal este oferit tuturor nou-născuților. O piesă de ureche mică cu vârf moale este poziționată în partea externă a urechii bebelușului. Acesta trimite semnale de sunet spre ureche. Când urechea recepționează sunetul, de obicei partea internă produce un ecou. Echipamentul de screening poate detecta acest ecou. Testul de screening durează doar câteva minute. Această testare nu doare și puteți sta cu bebelușul în timp ce se face. Testul picăturii de sânge. În prima săptămână după ce se naște bebelușul, vi se va oferi un test de screening neonatal, care adesea este numit testul înțepăturii în călcâi. Acesta se face pentru a vedea dacă bebelușul dumneavoastră este la risc de a avea unele boli rare, dar grave. Testul se face de obicei între 72 de ore, adică 3 zile, și 120 de ore, 5 zile de la naștere. Testul presupune o înțepătură mică la nivelul călcâiului bebelușului pentru a colecta câteva picături de sânge pe un cartonaș special. Asta se va face de către moașă sau asistenta publică. Veți fi contactați dacă bebelușul dumneavoastră este la risc pentru a avea una din boli. Dacă s-a născut prematur, bebelușul va avea nevoie de repetarea testului înainte de externarea din spital. Înregistrarea nașterii. Trebuie să înregistrați nașterea bebelușului cel târziu până la 3 luni după naștere. Înregistrarea este o cerință legală în Irlanda și veți avea nevoie de certificatul de naștere pentru înscrierea la școală, pentru a aplica pentru pașaport și pentru multe alte scopuri. Pentru Child Benefit veți fi contactat automat imediat ce înregistrați nașterea. Certificatul de naștere conține informațiile despre copil și părinți date în momentul înregistrării. Așadar, este foarte important ca informația dată de dumneavoastră să fie corectă. Este dificil să se schimbe detaliile după înregistrarea inițială. Serviciile civile de înregistrare a nașterilor au fost suspendate pe timp de COVID-19. Dar un nou formular cunoscut ca BR 1.9 PDF permite ca nașterile să fie înregistrate prin e-mail sau poștă. Nu se percepe taxă pentru înregistrarea nașterii. Există o taxă de 20 de euro pentru obținerea unui certificat full standard. Pentru a înregistra nașterea bebelușului dumneavoastră, descărcați și tipăriți formularul de pe www.gov.ai. Formularul trebuie completat de mamă. Acesta trebuie să prezinte și o copie a cărții de identitate. Dacă părinții sunt căsătoriți unul cu celălalt, amândoi trebuie să semneze formularul. Pentru mai multe informații, accesați www.hse.ie sau www.gov.ie.
Igiena rănilor. Baia și dușul acasă. Până se vindecă rana, dușul este mai recomandat față de baie pentru a nu îmbiba rana cu apă și împiedica vindecarea sau a nu li se dizolva prematur sutura. Nu folosiți săpunuri, săruri de baie, gel de duș și pudră de talc pe rană până acesta nu este complet vindecată. Lăsați apa de la duș să curgă încet peste rană, dar nu o frecați. După duș, uscați zona prin tamponare cu un prosop curat. Firele de sutură dizolvabilă nu trebuie scoase, ele se vor absorbe în 1-3 săptămâni. Dacă sutura doare sau cauzează disconfort, contactați medicul de familie pentru sfat. Depresia postnatală. Sarcina și nașterea sunt experiențe profund emoționale. Să aveți un nou născut este minunat, obositor și o provocare fizică în același timp. Simțul de responsabilitate poate fi presant. Simțul de inadecvare și vină poate fi copleșitor. Tristețea postnatală. Baby blues este foarte comună și se consideră normală. De obicei începe în ziua a 3-a după naștere. Puteți deveni mai emoționale sau chiar plânge mai ușor decât de obicei. Iritabilitatea, senzația de izolare, vulnerabilitatea și singurătatea sunt sentimente comune în această perioadă. Deși neplăcute, aceste sentimente durează puțin. Trec de obicei în 1-2 săptămâni. Depresia postnatală. Dacă tristețea postnatală se agravează sau durează mai mult de 2 săptămâni, sau dacă dispoziția dumneavoastră devine foarte proastă la câteva luni după naștere, este posibil să aveți depresie postnatală. Se consideră că 10 până la 15% din proaspetele mame dezvoltă depresie postnatală. Poate dura mai multe luni chiar și ani dacă rămâne netratată. Familia și prietenii se poate să observe că aveți depresie postnatală înainte ca dumneavoastră să vă dați seama. Semnele și simptome ale depresiei postnatale. Vă puteți simți tristă, anxioasă și singuratică. Vă puteți simți vinovată, iritabilă și supărată. Puteți avea atacuri de panică. Se poate să vă displacă să fiți în prezența altor oameni, chiar și a bebelușului. Alte simptome de depresie postnatală includ plâns foarte ușor, simț de respingere de către bebeluș, îngrijorare excesivă legat de bebeluș, lipsa poftei de mâncare, simț de inadecvare, oboseală constantă, insomnie sau alte probleme de somn. Cereți ajutor de la medicul de familie sau asistenta publică dacă aceste simptome durează mai mult de 2 săptămâni. Cel mai important lucru ce puteți face este să cereți ajutor.